Ok. Ok, să ne calmăm puțin. Acesta este T11. Acesta este brownie, dar aceasta ne interesează mai mult astăzi. Nu știu dacă sunteți pregătiți, nu știu dacă sunt eu pregătit. Până la urmă nu știu nici dacă e ea pregătită. Oare știi unde ai ajuns? Ești în România. Hai să-ți montăm ghidonul, că poate te orientezi mai bine. Sunt două lucruri de făcut după ce scoatem din cutie. Primul, instalăm ghidonul de 31,8 mm în pipa asta integrată din bara de direcție. Și al doilea este să mufăm acest monitor. Atenție, nu display, monitor. E atât. Pentru asta avem în cutie un toolkit care conține toate imbusurile de care avem nevoie pentru șuruburile cap de imbus de pe trotinetă. Dar ca să meargă mai repede, o să mă folosesc de unul de pe aici și punem imediat ghidonul la locul lui. Absolut superb ce avem aici înăuntru. Este un monitor fără setări. Nu avem niciun buton pentru a seta nimic. Este setat în kilometri la oră. Ne arată tripul, bateria, viteza cu care mergem și viteza cu care suntem. Iar mai jos aici, pe partea neagră, avem niște LED-uri care se aprind când apăsăm pe butonașe. Atât. Nu putem să intrăm în setări, să schimbăm magneți, să schimbăm nebunii, să... Oricum, făcând asta, mai mult stricăm trotineta decât să o customizăm. Deci, dacă apăsăm pe butonul ăsta, se aprind luminile. Și se aprinde un LED aici, da? Dacă apăsăm pe semnalizare, se aprinde un LED aici, care pâlpâie. Dacă apăsăm pe claxon, nu se aprinde nimic. Mai departe, dacă apăsăm pe... Asta e foarte tare. Butonul de single dual este gri, foarte frumos. Nu se aprinde nimic pe display dacă îl apăsăm, dar lângă el avem un buton pentru a schimba viteza în care suntem. Are 3 trepte. Suntem în viteza 1 acum. Putem să-l dăm pe 2, chiar scrie și pe buton. Îl dăm pe 2, apare 2 aici. Îl dăm pe 3, apare 3 aici. Atât de simplu. Și mai avem accelerația. Vreți să vedeți o șmecherie? Dacă scoatem cheia din contact și dăm ghidonul peste trotinetă, o să vedem că nu atinge. Deci nu e blocat aici. Așa, pur și simplu așa cade el. Până aici cade și după aia nu mai atinge. Inginerie, tată. Nu se mai zgârie placa, nu se mai zgârie pipa, nu se mai zgârie nimic, pentru că atinge doar cu cauciucul manșonului la capăt de tot. Atinge pe suportul de picior. Să vă mai arăt o șmecherie? Avem aici un cârlig pe care îl facem așa în suportul de cârlig. E destul de grea, dar dacă avem nevoie să o urcăm în mașină, e foarte util cârligul ăsta. Cam asta ar fi în partea de sus. Ați văzut deja super manșoanele astea blocate cu șurub pe mijloc și cu alte 3 șurubele în capete. Poate n-ați observat însă mufele, care sunt toate waterproof, toate sunt julet, inclusiv cele de la butoane. Iar acum, hai să ne uităm puțin la sistemul de pliere. Avem în primul rând în partea de jos clasicul șurub de îmbinare, care duce până în sistemul de pliere sus. Iar mai sus aici, presupunerea mea este că aceste șuruburi infundate, 2 pe partea dreaptă și 1 pe partea stângă, sunt pentru a bloca acel șurub în loc de lock bond, ceea ce e foarte tare, foarte practic. Acum, pe partea stângă avem un șanț. Ăsta este șanțul pe care o să cadă această bridă ranforsată, ca să nu se poată mișca stânga-dreapta. Are un loc precis, da? Și chestia care mi se pare esențială în sistemele de pliere este adăugarea acestui plastic atât dur cât și elastic în interior, ca să nu mai fie fier pe fier. Acum este fier pe plastic. Plasticul ăsta elimină orice joc, elimină toată presiunea pe care fierul o pune pe alt fier, în cazul ăsta aluminiu, mai ales când forțăm noi ghidonul și tragem de el ca maimuțele. Așadar, avem plastic atât pe interior, în sistemul de jos, cât și în interiorul lemei acestea ranforsate. Hai să vedem că sunt la limită cu tavanul aici. Să văd dacă pot să văd ce înseamnă asta. Punem clema. În primul rând că nu se aude acel fier pe fier, nu se zgârie aluminiu. În al doilea rând, clema odată strânsă, nici măcar n-am apăsat prea tare, doar uite așa. N-am strâns-o, se poate strânge de aici la maxim, da? N-am strâns-o, dar nu există niciun joc. Uite. Asta face plasticul ăla. Deci niciun joc.
Plasticul ăsta ne-a scăpat de o grămadă de nervi. Atât plierea cât și deplierea sunt foarte simple. Foarte simple, foarte eficiente și durabile. Chestiile astea, plasticele astea de aici, nu se dilată, nu se rup, nu se strică. Sunt plastici din acelea dure, un fel de bucșe. Acum plastice avem în mai multe locuri. Protecțiile laterale, de exemplu, sunt de plastic. Plastic gri, la fel ca și aripile, sunt din plastic gri. Pentru LED-urile din față, de exemplu, avem plastic roșu, care se asortează cu plasticele din brațe și cu suspensiile. Iar pe lângă asta mai avem o nuanță de roșu, un roșu cromat, cred că pot să zic, pentru cărlig și pentru frâne. După gustul meu personal, aș fi înlocuit roșu cu orice altă culoare, dar vouă vă place roșu, n-am nimic de comentat. Frâne și suspensii, ambele hidraulice. Avem frâne de la Zoom instalate pe partea dreaptă a trotinetei, aceleași frâne ca pe Vset, ca pe multe alte trotinete. Manetele astea pare că își revin foarte bine, electrice, bineînțeles. Când acționăm frâna, se aprind două LED-uri în spate. Și avem discuri de 140 de mm, dar fără distanțiere de disc, fără nimic. Sunt doar câte două șaibe înălțătoare la fiecare etrier, din care cred că una poate fi scoasă fără probleme. Așa că se pare că totul a fost făcut să se potrivească. Iar ca și suspensie avem exact același model și pe față și pe spate, hidraulice cu arc, reglabile cu două piulițe. Una de reglare, una de blocare a piuliței de reglare. Iar acum, momentul pentru care ne-am adunat toți aici, cred. Bateria. Aici avem o protecție de cauciuc. Eu am crezut că se bagă cheia pe aici, dar nu. Sub el avem un cifru. Hai că pe asta n-ați mai văzut-o până acum pe trotinetă. Bineînțeles că acum nu este cifrat, așa că eu pot să fac o manevră către dreapta și să deschid capacul. Pe capac avem garnitură de cauciuc pentru a preveni infiltrarea apei și 3 bureți. 2 țin bateria presată, iar al treilea, foarte important, ține mufa de curent a bateriei presată. Pentru că mufa asta ne permite nouă să scoatem bateria. Hai să o scoatem. Mai întâi mufa. Așa. Mufă de PC. Cât de groasă. Iar acum bateria. Așa. O baterie imensă de cel puțin 10 kg, construită într-o carcasă de aluminiu cu capete din plastic. Ca și capacitate avem 60 de volți cu 26 de amperi-oră din celule zinc, voltajul de lucru între 43,2 volți și 67,2 volți și o descărcare de 50 de amperi, echivalentul la 1560 Wh. Și mai avem aici un sticker de umiditate în caz că s-a înroșit, am pierdut garanția. Iar în partea de sus avem două porturi de încărcare, deși pe trotinetă avem un singur port. Pe baterie avem două și mufa de descărcare. Poftim, mai zic ceva. Baterie dublu sigilată. Mai întâi cu shrink tube și după aia într-o carcasă de aluminiu. Hai să ne uităm și la controlere care sunt foarte frumos distanțate de restul trotinetei. Cu două plăci de aluminiu. Să vedem ce e aici. Oh, vai de mine. Două controlere imense de 15 cm fiecare, cu 40 de amperi descărcare fiecare. Avem mufe XT90 pentru descărcare și mufe XT30 pentru singurul port de încărcare din trotinetă. În rest, cabluri mațe care sunt toate separate de baterie. Și cablurile pentru motoare fără senzor Hall, bineînțeles, pentru că s-a auzit când am apăsat pe accelerație cât de agresiv a plecat. Acum, o baterie detașabilă are foarte multe avantaje, da? Putem să luăm, de exemplu, trotineta la muncă, o parcăm în parcare subterană sau un loc mai ferit, luăm bateria sus și o încărcăm pe birou, pe banii și timpul companiei. Sau acasă, de exemplu, nu avem loc în casă, dar avem o boxă. Sau avem un loc unde depozităm noi lucruri, un garaj, un ceva, unde nu mai contează temperatura, pentru că singura componentă sensibilă la temperatură este bateria. Și dacă o dăm jos și o încărcăm în casă, restul poate să stai și la minus 20 de grade și la plus 50 de grade. Încă un avantaj ar fi că ne putem lăuda la toată lumea, că trotineta noastră are baterie detașabilă. Dar odată cu toate astea vin și foarte multe dezavantaje. Nu există niciun dezavantaj. Hai să vorbim despre motoare.
trezirea. Dar înainte de motoare, hai să vă arăt ce încărcător frumos avem aici, care nu este nici fast charge, nu este nici slow charge, este cumva între ele. Cu un output de 67,2 V, 3,5 amperi. După cum am spus, nici slow, nici fast. Adică nu dăunează bateriei, dar o și încarcă în vreo 7 ore complet. Iar acum, motoare. Două motoare cu 1600 de W fiecare, putere nominală, în total 3200 de W putere nominală și un peak power de vreo 5300 de W. Adică enorm, foarte mult, foarte mult. O trotinetă de 40 de kg care prinde până la 85 de km la oră. Partea și mai interesantă este că avem cauciucuri pe 11 inch tubeless, adică mai puțină pană, mai puțină spre deloc. Eu de la ultimul schimb de cauciucuri n-am făcut pană deloc și cred că a trecut anul deja. Nu sunt de la CST, sunt de la Tuoft 9065 6,5. Hai să încercăm să ne jucăm puțin cu ele fără să dărâmăm decorul, dacă se poate. Ia uzi. După cum ați observat și voi, mulți m-ați întrebat treaba asta, motoarele fără senzor Hall câteodată pleacă în spate și e absolut normal, nu trebuie să vă faceți nicio grijă. Și ăsta, de exemplu, acum, dacă stă într-o poziție greșită, pleacă în spate. Uite, acum a plecat în spate. Pentru că nu are senzori Hall, care sunt acolo tocmai ca să avertizeze magneții, da? Magneții ăia, hai să o luăm așa, deci magneții sunt foarte zăpăciți, da? Dacă sunt senzorii acolo, le comunică magneților, băi, vedeți că vine curentul, toată lumea să meargă în stânga, da? Dacă nu sunt senzorii acolo, magneții ăia nu sunt. Să uite așa pe tavan, vine curentul și toți o ia în ce parte vor. Mă rog, ideea e să nu vă faceți griji că tot în față o să meargă. Atât timp cât cablurile sunt conectate cum trebuie, merge în față, n-are nicio problemă. Hai să le ascultăm puțin la viteză maximă. Dual motor în viteza 1. 25 de km la oră. Schimbăm viteza 2 fără să tăiem accelerația. 60 de km la oră. Schimbăm viteza 3. E normal să tremure, și asta m-ați întrebat. E normal să tremure așa la motoarele astea. 88 de km la oră. Ia uite ce frumos torc. Conform legii care s-a aplicat deja în mai multe țări, trebuie să mergem cu 25 de km la oră. Dar eu vă spun sincer că dacă aș avea trotineta asta, eu cu mai mult de 15 km la oră n-aș merge. Pentru că nu avea timp oamenii să vadă ce trotinetă mișto am. Îi văd pe ăștia care trec pe bulevard, așa, eu n-am timp să văd nimic. Așa, nu o să zică nimeni, n-am văzut ce trotinetă are, că n-am avut timp să-l văd. Nu, stai liniștit că mă întorc eu la tine și dau cercul în jurul tot să mă vezi la 720 de grade. Vreau să vezi tot de pe trotineta ta, tot, toate mărunțișurile. Sunt o grămadă de chestii mișto pe care nu vi le-am spus, dar nu vi le mai spun acum, că e târziu. Sau hai să vi le spun. Capetele manșoanelor sunt de aluminiu, în caz că cine știe, ne scapă trotineta din mână, să dă mai mult damage asfaltului decât trotinetei. LED-ul de pe spate, de exemplu, e integrat în suportul de picior / mâner. Este pentru trotineta asta, este un LED special pentru trotineta asta. Și foarte, foarte mișto. Parcă este motocicletă, sincer. De motocicletă. Cricul, unul dintre cele mai elegante pe care le-am văzut până acum, are până și o perniță aici, un cauciuc instalat pentru a proteja trotineta, să nu cumva să zgârie când îl dăm cu piciorul repede înapoi. Cablurile motoarelor, nu numai că sunt învelite în varniș, sunt învelite în sârmă. E imposibil să le mai zgâriem sau să le mai deteriorăm acum. Cu flexul poate. Vopseaua de pe toată trotineta este de nota 20+. Deci este pur și simplu îmi vine să stau așa, să o mângâi. Nu știu cum am făcut-o, nu mă pricep atât de bine, dar e foarte, foarte mișto. Cauciucuri de protecție la intrare, la ieșire, cablu. Înăuntru aici avem un șanț, în caz că cine știe, cumva poate se infiltrează praf, apă sau ceva, există un șanț înainte de spațiul bateriei. Sarcina maximă pe care o poate suporta este de 150 de kg și acum garda la sol este de 21 de centimetri pe spate și 20 pe față. Iar ca și lungime totală undeva la 135 de centimetri. Posibil să încap în lift, nu știu, posibil. Cam atât. Mai vreți? Dacă mai vreți sau dacă mai aveți întrebări, dacă nu știu, nelămuriri, păreri,
Facebook, Dr. Dre Electric Vehicles. Vă aștept acolo, puneți ce vreți voi despre vehicul electric. Abonați-vă și la canal pe aici pe jos pe undeva dacă v-a plăcut acest clip, dacă vreți să vedeți mai multe clipuri, un like, un comentariu și voi cum e pe YouTube și ne vedem în următorul review, bineînțeles. Pa!